Salut! Noi suntem Lorin și Bogdan din echipa Miral Robotics și astăzi vă vom face o prezentare despre cum tratăm noi termic piesele de fier. Tratamentul termic îl aplicăm pieselor din fier pentru a evita ruginirea lor în timp și pentru a le da o tentă neagră. Pentru această demonstrație am pregătit o bucată de platbandă de fier pe care o vom poliza până când ajungem chiar la fier, până când trecem de vopsea și alte straturi. Pentru asta o să prindem platbanda în menghină în felul următor pentru a putea să și polizăm. Și îmi voi lua, bineînțeles, ochelarii de protecție. Pentru această acțiune am montat pe flex un disc din șmirghel folosit pentru polizare. Acum că am polizat piesa pe toate 4 părțile, aceasta este încinsă, așa că o vom scoate din menghină și o vom pune pe un heatsink. Noi așa o răcim mai repede. Așa arată piesa polizată. Acum că avem piesa polizată, ne putem pregăti pentru procesul de încălzire. Ea trebuie încălzită până la undeva la 300 de grade, nu este critic dacă atinge o temperatură mai mare, doar că la temperaturi foarte mari există riscul ca stratul să nu adere. Se poate încălzi fie cu o torsă cu gaz sau cu un reșou electric, care pentru noi este alternativa mai ușor de folosit. Am prins piesa cu un clește și o voi pune pe reșou. Iar acum așteptăm. Acum că piesa este la temperatura optimă, o vom lua de pe reșou și o vom scălda într-o baie de ulei. Noi am folosit, după cum se vede, ulei simplu de gătit de floarea soarelui și am turnat uleiul într-un recipient metalic, deoarece, cu toate că piesa este în lichid, ea tot este foarte încinsă și poate topi plasticul. Acum că am așteptat puțin, piesa s-a răcit și o putem lua din ulei. Și o ștergem imediat cu un șervețel, deoarece nu vrem să ne murdărim. După cum puteți vedea, piesa s-a înnegrit. Acum că piesa este neagră, știm că tratamentul a funcționat și i-a fost aplicat un strat care o va proteja de rugină. Acesta a fost video despre bluing. Vă mulțumim pentru vizionare. Ne puteți găsi pe miralrobotics.com. Eu am fost Bogdan, el a fost Lorin. Goodbye! Hey, wow.